Nu știu dacă ați auzit, la noi în județ, luna aceasta s-a născut în spital un copil biped. Cine credeți că este de vină că s-a născut așa copilul? Biped. Putem să dăm vina pe cineva că s-a născut copilul biped? Nu avem cum să dăm vina, nu. Copilul a fost așa în uterul mamei, nu? Mai mult ca sigur. Dumneavoastră nu aveți copii. Nu. Cunoașteți persoane care mai au copii bipezi? Nu. Nu? Nu cunosc. Ce credeți? Cui aparține vina? Asta nu știu. E tare multe încurcături în lumea asta și nu se poate ști. Dumneavoastră aveți copii? Am 2 copii mari, am 2 nepoțică. S-au născut bipezi? Nu, e normal. Da. Mai cunoașteți alte persoane care au copii bipezi? Nu, păi dacă lucrăm tot timpul și asta nu putem asta. Și acum de la servici vin și. Dumneavoastră aveți copii? 2. 2? Ei s-au născut bipezi sau nu? Credeți că este vreun vinovat pe care să-l arătăm cu degetul că acest copil s-a născut așa? În general, e vinovată tot sistemul medical. Dumneavoastră mai știți și alte persoane care au copii bipezi? Nu. Nu, nici nu știu ce înseamnă biped. Dar Mulțumim. cred că e ceva aparte și cred că se face vinovat tot sistemul medical din România. Ați auzit că la noi în oraș s-a născut un copil biped? Cine credeți că este vinovat pentru... În primul și în primul rând, asistenta și infermerista care a fost de gardă, care nu a supravegheat destul de bine acest copil. Dumneavoastră mai cunoașteți și alte persoane care au copii bipezi? Nu. Nu? Nu. Dumneavoastră, dacă ați avea un copil biped, cum ați reacționa? Foarte rău. Din ce cauză? Pentru că dacă ar fi primul copil, cineva să-și bată joc de copilul nostru, nu ar fi ceva normal. Și pedeapsa ar fi închisoare, direct, 10 ani. Da, din start. Din start. Bine. Ce părere aveți despre acest lucru? Cine se face vinovat despre nașterea acestui copil? Doctorii, Din ce cauză? pentru că nu le face analize corecte. Și frate meu trebuie operat tibia și au zis că n-are nimic și acum s-a dus în Ungaria și... Și acolo s-a rezolvat problema. Da. Dumneavoastră mai cunoașteți persoane care au copii bipezi? Nu. Dacă dumneavoastră ați avea un copil biped, cum ați reacționa? L-aș ține, pentru că e copilul meu, dar aș da spitalul în judecată dacă ei ar fi de vină. Dânsa face practică în spital. Ați auzit că la noi în spital s-a născut luna aceasta un copil biped? Cine credeți că este de vină din cauza acestui fapt? Medici. De ce? Pentru că ei, dacă îi ține evidența la o sarcină, deci din prima lună până în ultima, trebuie să-și dea seama. Dumneavoastră cunoașteți persoane care mai au copii bipezi? Nu. Dumneavoastră, dacă ați avea un copil biped, cum ați reacționa? Șocant. Normal. Pe cine ați dat vina? Asta depinde de cum... Deci de doctor, deci cum au reacționat doctorii, evaluat sarcina. Cine credeți că e de vină că s-a născut acest copil nevinovat așa? De cine? Părinții. Părinții? De cine? De ce sunt părinții de vină? Pe de cine i-au făcut? Dumneavoastră Doctorii i-au făcut. Cunoașteți oameni care au copii bipezi? Păi cunosc mai mulți, dar la chestia asta eu... Dumneavoastră, dacă vi s-ar naște un copil biped, cum ați reacționa? Pe așa e făcut, așa o dat Dumnezeu, cum să reacționez? Cine credeți că este de vină că s-a născut acest copil așa? Păi medicina, că nu au luat, nu i-au făcut analize la mamă din timp sau... Dumneavoastră aveți copii? Am, da. Copiii dumneavoastră nu sunt bipezi, sunt? Nu sunt. Cunoașteți persoane care au copii bipezi? Nu cunosc. Nu? Cine credeți că e de vină că acest copil s-a născut așa? N-am auzit. De ce să spun, să pun la cuvinte să adaug ceva? Nu pot. N-am auzit. Dumneavoastră aveți copii? Am. Sunt bipezi? Nu, sunt copii sănătoși, mari, însurați. Am înțeles. Nu mai cunoașteți alți oameni care au copii bipezi? Nu prea am avut ocazie să cunosc. Ce credeți, cine este vinovat din această cauză? Mama ei și taică, s-a făcut rău, babi. S-a născut un copil biped. Cine credeți că este vinovat de acest fapt?
În primul rând doctorul și nu știu, acum n-am auzit despre acest caz, dar... Dumneavoastră cunoașteți alte persoane care au copii bipezi? Nu, din fericire nu. Dacă dumneavoastră ați avea un copil, vi s-ar naște un copil biped, cum ați reacționa? Bineînțeles, aș fi speriată, în primul rând, dar nu știu, le-aș iubi așa cum ar fi el. Ce crezi, cine e de vină că s-a născut acest copil așa? Nimeni. Cine să fie de vină? Tu dacă ai avea un copil biped când te faci mai mare, cum ai reacționa dacă ți s-ar naște copilul biped? Normal, e copilul meu și să-l întrețin ca orice alt copil. Nu știu dacă ați auzit la noi la spital, la secția de nou născuți, s-a născut un copil biped. Cine credeți că este de vină că s-a născut acest copil așa? Păi părinții, cred că. Deci dacă nu au condiții, de ce face așa? Dumneavoastră, dacă ați avea un copil biped, cum ați reacționa? Nu știu. Cunoașteți și alte persoane care au copii bipezi? Nu. Luna aceasta s-a născut în spital un copil biped. Cine credeți că este de vină că acest copil nevinovat s-a născut așa? Da, directorul, numai de spitala. Dumneavoastră aveți copii? Am două. Sunt bipezi? S-au născut bipezi? Nu. Nu știu dacă ați auzit, la secția de nou născuți s-a născut un copil biped la noi în județ. Ce părere aveți? Cine este de vină pentru că acest copil s-a născut biped? Nu știu, n-am auzit de așa încă. Da, dar cine credeți că este vinovat că acest copil s-a născut biped? Nu știu să zic am. Medici, nu știu. Medicii, dumneavoastră, dacă vi s-ar naște un copil biped, cum ați reacționa? Nu știu. Ați auzit că în satul mare s-a născut la secția nou născuți un copil biped luna aceasta? Am auzit. Cine credeți că este de vină că s-a născut acest copil așa? Biped, dacă biped. Toți suntem bipedi, nu? Da. Ce înseamnă să fii biped? Cu două picioare. Vă felicităm.